Hei prieteni, după câte v-am promis, l-am construit în sfârșit. Da, cu chiu cu vai l-am construit. Ok, păi haideți să vă prezint acolo. Aici este grătarul. Mare grătar. Așa. Mai departe. Aici este piscina. Ce piscină de prahat. În fine. Vedeți videoul, scuze. Până noi stăm la soare, la mare. Aici. Așa. Acolo sunt cele două șezlonguri. Hai, vă ne prezentați și voi cum se spere. Ok. Aici. Yay, eu stau aici. Da, ceva genul. Și aici poate să stea orice alt. Ok, după câte vedeți în spatele meu este Vini, terrier. Bună, pregăteam și niște sucuri. De aici vrei un suc, cumva, un ceva? Nu, mersi. Hai că vreau să prezint. Ok. Gărtărel. Ok. Aici nu știm exact ce e asta. Este un fel de intrare, adică intri așa și nu știu ce faci. Un fel de căsuță din pai. Și poți să privești pe aici. Stai aici. Uite, uitați. Și aici are o gaură sus. Uitați. Nu știm încă pentru ce este cea gaură. Ok, fiindcă țărul nostru nu durează așa de mult, vă mai prezint acolo sucurile și gata. Ok. Aici se află sucurile, pălăria lui Vini, scuze și cam și o radiola, care noi nu o să dăm drumul, fiindcă cântă prea tare. Ok, pe acesta a fost videoul. Sper că v-a plăcut. Ok, bye, bye!